Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Așa se cheamă jocul. Păi mai punem în dreapta și nu știu ce se întâmplă în jocul ăsta. Man the fort. Forward, defend. Forward, defend. Asta este. Ok. Vedem în amicul. Ok. Ya mergem la bătaie. Mai punem de ăștia. Nu mai. Deci îmi pregătesc aici. 3 2 1 Gata. Bun. Da, bate. 45 din 100. Poate 100. Eu zic să mergem la atac. Ok, ne mai dăm așa. Nu, de asta. Împreună și bam. Nu? Perfect. 54 de oameni. Hai că încetul merge spre ei. Hai. Deci vreau să fac o animată. Defend. Man the fort. Defend. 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 O să vedem că ăsta se duc la bătaie. Hai să vedem ce facem. Cum să descurc. Să vedem ce se întâmplă. Aici așa. Mai dăm unde ăsta. 1, 2, 3. Da. Eu mă băgăm unde ăsta și cred că asta o să fie echipa noastră. Eu mă băgăm unde ăsta. Cât a fost? Băgăm 10. Că noi suntem șmecheri. De asta băgăm 10. 1. Să dăm atac. Sau să ne dăm. Ce să facem că nu știu. Oare să dăm atac? Bine, mai băgăm 3 de astea, 1 de asta, 4, 5, 6, 7. Ia stați. Stai să vedem pe ăștia. Vedem ce. Bă, atac! Atacă, bă! Ce stați cu mine, bă, ce? Ce pot să fac? De mine să
poate are copyright. O problemă. Nu vreau o problemă. Nu vreau probleme. Stai, mă. Continui. Asta a fost așa ca să fie. Mi-am bătut ce joc. Așa o întrebare. Cui îi place de să... What? Ok, deci noi suntem acolo, da? Acolo vrem să ajungem. Aici am fost la tutorial acum. La nivelul 2, dar nu trebuie să... Aici. Presupun, wow. Aici, apoi. Bă, aici bănuiesc apoi. Bam, apoi o să trebuie să mergem aici. De asta. Aici, cred. O grămadă. Unde sunt? Unde suntem? Noi suntem aici. It's an ambush. We're being attacked by a tribe known as the Voltaic Revolt. We thought they were a myth. Survive the attack until sunset. Ok. De asta vreau. Bun, Nope. Ce s-a întâmplat? Dacă am arcat și de aia, cred că nu o să-mi convină. Racing, yes. Vreau ceva să fac. Hello. Măcar intru. It's an ambush. We are being attacked by a tribe known as the Voltaic Revolt. We thought they were a myth. Survive the attack until sunset. Ok, și de ăștia. Perfect. Cum mai bine? Hai. Îi distrugem, nu? Distrugem. Hai, distrugem de e. Ok. Ăștia au armură? Da, nu-i corect, mă. Man the fort. Nu bag undeva. Da, de ce? Aha. Să fie ceva undeva. Ok. Ok. Convine. Ala de aici. Ana. Crezut că este... Nope. Nu punem așa. Ok. Controlez. Ce? Ok. Nu. Ba, dați-i rupi. Obține. Nu. Vedeți, noi suntem mai șpecheri ca ei, vedeți? Nu puteam să vedem nimic. Băgar la bătaie.
vine. Man the fort. Nu vreau să pierd. Dacă vreți, voi face și un top cu jocuri. Dacă vreți. Defend. Da, să mai pierd tu. Dar nu-i corect 2 pe 1. Zic și eu. 3 pe 1, mă! E bai, te știi pe toți. Ce-am câștigat? Ce-am câștigat, mai? Continue. Bine. Ăsta a fost un videoclip așa de prezentare ca să fie treaba. Și videoclipul se încheie aici. Avem fulgerul ăla așa că... Wow! Bine, papa, și ne auzim data viitoare. Ne vedem data viitoare cu un nou episod. Poate de GTA 5, poate de Spider-Man. Vedem. Pa, pa!